Salut și bine te-am găsit pe tutorialevideo.info. Astăzi am să fac un review la aparatul BenQ W750, la proiectorul pe care vi l-am prezentat săptămâna trecută într-un unboxing. În momentul de față, ce se vede pe ecran este imaginea redată de proiector pe perete. În momentul de față, proiectorul este destul de aproape de perete pentru că vreau să vă prezint după câteva minute și meniul proiectorului. Până una alta, haideți să vă dau câteva detalii despre acest proiector. Acest proiector BenQ W750 este un videoproiector care folosește o tehnologie DLP. Probabil că ați mai auzit de această tehnologie dacă sunteți un căutător al unui proiector. Tehnologia DLP, adică Digital Light Processing, este destul de ieftină, ceea ce indică și prețul acestui aparat. Pentru că vine cu lampa pe care vedeți că o are în fața aparatului, care are doar câteva ore de funcționare destul de limitate. Cel puțin acest BenQ W750 vine cu 4000 de ore de funcționare în modul full, adică dacă folosim totul la maxim, contrastul și toate funcțiile lui, sau avem modul Smart Eco, care este pe telecomanda cu care vine acest aparat, care ne permite sau care prelungește viața lămpii undeva la 6400 de ore. Din calculele mele, 6400 de ore ar veni undeva la 266 de zile de funcționare permanentă. Acum proiectorul nu-l folosim zilnic, așa că părerea mea este că minim un 3 ani de funcționare. Asta luând în calcul că îl veți folosi undeva la 12 ore pe zi, ceea ce nu cred. Iar la o utilizare de 2-3 ore pe zi, durata de viață a acestui aparat BenQ W750 crește la 3-4 ani. Haideți să vă spun câteva avantaje despre tehnologia DLP. Are culori mai naturale, după cum se vede. Am să filmez să se vadă și browserul. În momentul actual filmăm website-ul tutorialevideo.info. Este cel mai preferat proiector pentru uzul la domiciliu și foarte ușor de folosit. Nu are pixel morți, nu necesită schimbarea filtrului pentru că nu există un filtru. Dimensiunile și greutatea acestui BenQ fiind foarte reduse. Acum am să vă spun puțin părerea mea personală a acestui aparat. El este optimizat pentru vizionare de filme și competiții sportive. Deci vă puteți juca pe el. Eu m-am jucat Watch Dogs și Far Cry. Și se comportă foarte, foarte bine. Deci la punctul de vedere grafic, nu am absolut nimic de comentat, pentru că vine cu o rezoluție Full HD, adică 1920x1080, și redă inclusiv conținut 3D, ceea ce este foarte bine. Pentru sunet ne oferă un difuzor cu o putere de 10W, care este suficient pentru a-l folosi la domiciliu. Și acum am să vă fac o mică descriere. El vine într-o carcasă de plastic, un plastic alb și negru, compact, nu este foarte voluminos și se integrează destul de ușor în decorul din casă. Vine cu intrări HDMI, respectiv intrare VGA, Composite, S-Video și Component. Imaginile sunt redate în format 16:9, la o rezoluție de Full HD,
cu o rată de actualizare ce atinge 120 de Hz în cazul folosirii conexiunii HDMI, ceea ce înseamnă că rata de împrospătare este foarte mare și explicit, implicit, claritatea imaginii este una bună. Vedeți că televizoarele de ultimă generație vin cu 200 de Hz, cu 600 de Hz, însă un televizor vechi pe care l-am avut acasă, gen pătratul, unul mare, era pe 60 de Hz sau poate și mai puțin și se vedea rata de împrospătare. Acest BenQ W750 atinge o luminozitate maximă de 2500 de lumeni, poate reda imagini cu o diagonală cuprinsă între 43 și 300 de inci, respectiv 60 de inci la 2 metri distanță de suprafața de proiecție. Are un contrast foarte, foarte puternic, poate reda imagini folosind o paletă de 1,06 miliarde de culori. Acum am să vă prezint puțin meniul. Ok? Acum am să vă prezint meniul. Vedeți că la meniu avem câteva setări pe care putem să le facem atât la imagine cât și la video, da? La setările imaginei avem putem seta câteva moduri, gen cinema, user 1, user 2, care le setăm, au setări prestabilite. Ok? Putem seta contrastul, care este destul de mare. Da? Se și vede cât de tare luminează. Putem selecta sharpness. Da? Temperatura culorii. Rece. Cald și normal. Da. Aici avem puterea lămpii, care are 3 moduri, adică economic și smart eco. Vreau să vă aduc în atenție două lucruri și mai exact faptul că acest proiector vine cu 2 moduri, adică acest smart eco și normal. Am testat consumul real la priză, la acest proiector. În consumul normal este de 260 W pe oră. Însă, dacă activăm modul eco, scade la 210 W pe oră. Ce înseamnă modul eco smart? Înseamnă că proiectorul va ține mai mult și întindeți durata de viață a lămpii de la 4000 la 6400 de ore de funcționare, ceea ce este mai mult decât jumătate. Ok. Am să trec acum mai departe. Avem audio setup. Putem să ascultăm direct muzică cu acest proiector. V-am spus că are o boxă de 10 W și se aude destul de tare. Ok, trecem mai departe, avem display-ul, un meniu foarte simplu și foarte, foarte ușor de utilizat. După care avem aceste setări, putem intra la limbă și are și limba română, da? Putem selecta limba română, da? Avem culoare fundal, ecran inițial, poziție proiector, oprire automată, oprire automată, setări meniu, sursă, intrare, căutare, sursă, automată, sursă. Ok, trec mai departe, configurare sistem avansată, da? Rata de transfer, rata de transfer este bună, răcire rapidă, pornit, da? Adică să se învârtă ventilatorul mai repede. Ok. Și aici avem câteva informații. Stare, curentă, sistem, sursă, din HDMI 1, mod presetat, user 2, rezoluția este Full HD, 1920x1080, pe 60 de Hz, da? Pentru că laptopul din care am introdus imaginea în acest proiector
nu este foarte performant încât să redea imaginea la 100 de Hz. Sistem de culoare RGB, echivalent ore back, arată, ceea ce este destul de interesant, arată și orele de funcționare, adică a funcționat 65 de ore și format 3D oprit. Da, cam atât despre acest proiector. Eu îl am de aproximativ o săptămână, l-am butonat, m-am jucat pe el, m-am uitat la filme, am doar păreri bune despre el. Ce probabil un minus care ar fi din partea mea pentru acest proiector este faptul că se încălzește destul de tare, însă dacă îl puneți mai în spate undeva și proiectați imaginea pe un perete sau pe un panou special pentru proiector, atunci probabil că nu veți avea nicio treabă cu căldura. Eu am avut o treabă pentru că era chiar lângă mine și toată căldura pe care o dădea vinea către mine. Tocmai pentru că nu am avut unde să-l proiectez de la 2-3 metri distanță să văd într-adevăr comportamentul lui. Proiectorul vi l-am prezentat în video. Acum v-am arătat doar ce poate el să facă. În cazul în care doriți să vedeți cum arată acest proiector, găsiți pe website-ul nostru tutorialevideo.info la secțiunea unboxing exact cum arată acest video. Dacă aveți alte întrebări despre acest proiector BenQ W750, nu ezitați să ne scrieți în secțiunea comentarii și vă vom răspunde în cel mai scurt timp posibil. Eu am fost Adrian și voi ați urmărit un review la proiectorul BenQ W750. Ne auzim în tutorialele video viitoare. La revedere!